Hello, dragile mele! Din nou suntem împreună și din nou discutăm despre îngrijirea și frumusețea părului și nu o să mă satur niciodată să facem acest lucru, pentru că sper ca de fiecare dată că aveți grijă de părul vostru așa cum trebuie. Astăzi o să discutăm despre două mituri legate de culoarea deschisă a părului, și anume de blond sau de îmblonzirea părului, dacă există îmblonzire în dicționarul limbii române. Primul dintre ele este ceaiul de mușețel, inamicul din umbră al părului blond. Glumesc, nu. Asta era titlul așa de știri de la ora 5. Nu este inamicul din umbră, dar nu este nici prietenul, pentru că nu face nimic. Iar prietenii, din câte știu eu, fac chestii pentru tine. Nu știu ce prieteni aveți voi, dar ai mei, să știți că fac o grămadă de lucruri pentru mine. Și eu pentru ei, dar și ei pentru mine. Așadar, revenim, ceaiul de mușețel. Nici nu vreau să știu câte flori de mușețel au fost sacrificate în numele părului blond. Dacă ar fi să vedem o statistică, probabil că ne-am îngrozit. Cred că am fi mai câștigați dacă am bea ceiul pe care îl facem din flori de mușețel, pentru că ne-ar face bine la burtică. Așa că noi suntem foarte supărați și ne-l punem în cap în speranța că o să fim mai blonzi. Să știți că nu este adevărat. Dacă nu ești blond natural, poți să-ți pui tot ceaiul de mușețel din lume pe păr, pentru că nu o să se întâmple nimic nici după 2 luni, nici după 3 luni, nici după 2 ani. Este simplu. Probabil că vei mirosi într-un final a floare de mușețel permanent. Dar părul tot nu o să fie mai blond, pentru că nu prea are logică. Da? Mai sunt tot felul de ceaiuri sau de cocturi din acestea care se fierb pe aragaz, din ceapă roșie, frunze de nuc și așa mai departe. Mai degrabă alea pătează părul și sunt șanse să-l faci mai maroniu, arămiu, decât ceaiul de mușețel, care, săracul, este aproape transparent. Și dacă nu este, înseamnă că l-ați fiert un pic prea mult. Și nu mai contează ce e acolo, că oricum tot nu colorează părul așa cum vă doriți voi. În aceeași familie sau în același registru, și dacă tot doriți să vă deschideți părul, să știți că apa oxigenată de sine stătătoare poate ajuta la acest lucru. Nu sunt fanul apei oxigenate, de ce să vă mint, știți că nu sunt fan rețete astea homemade, da? Le facem noi pe acasă prin bucătărie și vedem noi ce este la final, dar să știți că inclusiv eu am folosit apă oxigenată când eram adolescent ca să-mi deschid culoarea părului și am ieșit superb, de un portocaliu, ceva minunat. Nu era foarte strident ca la decolorat, dar era un fel de portocaliu acolo în schemă. Însă, dacă vreți să vă deschideți câteva șuvițe, mai ales pe zona de contur sau perciuni sau pe la breton, puteți să faceți acest lucru, doar că o să dureze vreo 2 săptămâni ca să se vadă ceva real. Da? Pentru că trebuie să aveți răbdare, sau puteți să accelerați procesul dacă stați la plajă. Vă îmbibați într-o cotonetă apă oxigenată și treceți cu ea foarte frumos pe șuvițele pe care vreți să le deschideți. Vă rog să țineți minte pe care șuvițe ați trecut, ca să treceți și de următoarele 200 de ori cât va fi nevoie să treceți cu cotoneta respectivă pe păr, pentru ca într-un final să se vadă acolo o deschidere de vreun ton. Puteți să faceți acest lucru și într-un salon, solicitând un baleaj foarte natural sau niște baby lights, dar dacă vreți să faceți singure asta și vă plictisiți la plajă, puteți să faceți. Știu că există și o rețetă pulverizabilă cu apă oxigenată și cu zeamă de lămâie. Funcționează, să știți, la fel, mai ales dacă stai la plajă. Acum, nu v-aș recomanda să băgați capul într-un butoi cu apă oxigenată și zeamă de lămâie, pentru că efectul nu este frumos când tot părul este făcut în această culoare indecisă, care este puțin mai deschisă decât culoarea naturală, dar nu suficient de deschisă ca să fie așa un blond foarte frumos. Deci încercați, dacă faceți acest lucru, să faceți doar aici colo câteva șuvițele sau mai mult pe la vârfuri, ca să se deschidă el natural. Bun, dragile mele, în concluzie, mușețelul, mai bine bem decât să ne-l punem în cap. Apa oxigenată, da, dacă aveți răbdare și nervi pentru asta. Până data viitoare mă găsiți aici pe YouTube dacă vreți să-mi scrieți, pe Instagram sau pe Facebook, și cu foarte mare drag o să vă răspund la toate întrebările. Și nu uitați, dacă vreți să vă deschideți părul, nu cu mușețel. Pa, pa!